Câștigătorul șef la cuțite spune că a renunțat la copilărie pentru a-și îndeplini cel mai mare vis. Nu și-a imaginat cât de greu este să gătești la un anumit nivel, dar chiar și așa a reușit să le pună mâncare în farfurie marilor celebrități. Copilăria ta cum a fost? Ok, ai fost în bucătărie, dar povestește-ne așa despre Iani copil. Deci părinții mei încă mai au un restaurant, avem un restaurant, dar primul restaurant unde m-am născut eu a fost un restaurant grecesc. Și eu fiecare zi când am venit de la școală, deci întrearea a fost prin restaurant la apartamentul nostru. Deci fiecare zi când am venit acasă, m-am dus prin bucătărie. Și nu știu de ce, dar când am fost deja foarte tânăr, foarte mic, m-am simțit safe în bucătărie, mi-a plăcut foarte mult, mama a fost acolo, tata a fost mai mult afară în service și, nu știu, m-am uitat, am vrut să înțeleg ce fac acolo, fiecare zi a fost gălăgie, urlat cineva și mi-a plăcut, cumva mi-a plăcut asta. Și bunica mea din România m-a învățat să fac clătite. Deci primul lucru, ea a făcut alatul de clătite și eu le-am prăjit și, nu știu, după 2-3 ori eu am învățat să le fac singur și bunica din Grecia m-a învățat să fac cel mai tare tzatziki care există. Cred că fiecare recunoaște tzatziki și e ușor, nu e foarte greu de făcut. Și asta am învățat prima dată. În momentul ăsta mă simt foarte bine și sunt foarte mândru de toate lucrurile care am făcut, dar niciodată mi-a plăcut în școală foarte mult. Deci sunt educat, m-am dus la școală, am făcut tot ce a fost posibil în Germania. Dar nu am avut așa motivația care am în bucătărie, niciodată am avut-o în școală. Și cred că asta a fost și o problemă pentru părinții mei, că eu am avut visul, vreau să fiu bucătar, vreau să gătesc, am știut că școala poate nu e cel mai important în viața mea. Ai avut o meserie. Dar eu am vrut să fac asta pentru părinții mei, că am avut foarte mult stres și am plâns, am certat, că eu am fost un copil mai așa, mai obraznic. Cine a fost mai dur cu tine, din părinți? Și ca meserie, dar și ca părinte. Da. Depinde. Deci eu am momente dur cu mama, momente dur cu tata și cu bunica. Depinde. Deci tata, dacă vorbesc cu tata, e mai mult despre bucătărie, despre business, ce vrei să faci în viitor, tot de ce e despre muncă și cariera mea. Mama mi dă un sentiment mai așa, dacă mă duc undeva la o emisiune, la ceva unde sunt foarte stresat, emoționat, unde te duci singur, mama mea mi dă așa un sentiment, mă simt foarte bine. Te liniște. Eu știu că dacă nu reușesc ceva, dacă fac ceva greșit, dacă vin acasă, ea e persoana care deschide, care e aici pentru mine. Tata e mai, și el e așa, dar el e mai, el vrea să câștig, el vrea să mă vede pe mine să câștig și asta e ceva foarte bun, că m-a ajutat. Presiunea care am simțit și în platoul la Șef la Cuțite să fac ceva perfect, am simțit-o fiecare zi de 5 ani când am lucrat în bucătărie, unde nivelul e cel mai tare și da. Ăla a fost un moment în care ai vrut să renunți la tot ce înseamnă bucătărie, la tot ce ai învățat până atunci? Eu am vrut să... Cred că când am început să învăț să fiu bucătar, când viața asta a fost foarte, deci a fost ceva nou pentru mine. Eu am venit din școală, am avut weekend, am avut prieteni, m-am dus afară, dar când am început în bucătărie, tu trebuie să muncești când fiecare vrea să duce afară. În, nu știu, în 3 luni, din 15 prieteni, mai am avut 2 prieteni. Că niciunul nu înțeles, dar de ce nu vii afară, unde ești, nu ai timp niciodată. Și am zis, știu, dar eu muncesc pentru visul meu, pentru viziunea mea și trebuie să fac asta. Și am început să fiu și foarte singur. Deci nu mai am avut mulți prieteni, nu mai am avut timp. Și asta a fost foarte greu pentru mine la început. Și mai ales, nu am fost obișnuit să stau 15 ori în picior. Nu te așezi, stai, lucrezi. Ești stresat, te arzi, te taie, e ca, nu știu, ca la război în bucătărie.